Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de roleplay Tânărul Ion vrea să devină fermier. Ce pizda, aoleu, cine mama măsii mă sună acum, bă? Alo, da, domnul Vice, mă auziți? Da, Ioane, mă auzi? Uite, te-am sunat că am și eu o mică problemă. Dacă ești pe acasă și n-ai nimic de făcut, ai treabă și ai putea să mă ajuți cu ceva, să-mi faci o favoare, că a făcut o mitică, a făcut-o de ochiat-o. A venit de la trăierat, că am trăierat câmpurile pe aici, pe la primărie, și s-a urcat cu tractorul peste niște lemne și s-a răsturnat cu remorca, cu grâu, încărcat aici în drum. A venit poliția, am oprit traficul, am oprit tot. N-am pe cine, că îi mor de beat. N-am pe cine să de asta. Am apelat la tine să te sun dacă ai putea să vii să mă ajuți. Iei vola de acolo de la primărie și să vii să mă ajut să scot un pic grâu ăsta de aici, că e și înnorat. Mi-e frică să vină și ploaia, tractorul răsturnat, poliție pe aici, ăsta țeapă în debiat, lua la mama dracului și cine l-a trimis la trăierat și cu tractorul astăzi. Și dacă ai putea să-mi faci favoarea asta, să vii să mă ajut să ridicăm puțin tractorul, să încărcăm grâu ăsta, că am venit eu cu romanul. Aici să-l încărcăm în roman și să-l iau să-l duc, să nu mai audă nici Maria, doamna primar, că cred că zburăm toți afară de la primărie. Hai de capul meu. Da, domnul Vice, cum să nu? Ieri am și eu pe aici, pe acasă, desfăc motorul, să spar cutia în tractorul ăsta, mă chinuiam pe aici. Am fost de-am luat un pic JCB-ul de acolo, din parcare, la primărie, să ridic motorul și așa. Cred că v-a zis Neanicu, că am vorbit cu el. Apoi viu imediat. Iau mașina, viu și iau vola. Unde aveți vola? E acolo la primărie, nu? Vola aia veche, galbenă. Cu aia mă gândesc că vreți să vin. Da, cu vola aia galbenă, bătrână. O iei de acolo din parcare de la primărie și vii aici, la sus. Drept după ce ieși din primărie, ții drumul tot drept în fața, apoi să vezi aici, după poliție, la ieșirea asta de la câmpuri aici, aproape la ieșirea acolo, la barieră. Hai să vezi poliția pe aici, tractorul răsturnat, n-ai cum să ne vezi. Hai, atunci te aștept aici. Bine, domnul David, hai că vin imediat. 10 minute maxim sunt acolo, hai. Pa, pa, ne vedem imediat, pa, pa, pa. Aoleu, la dracu, asta mai trebuie acum. Du-te la primărie, fute-l, desfute-l. Măcar bine că mai lasă și ăștia câte una alta să-mi fac și eu treaba cu ele, dar acum și bețivul ăla, bă. Hai de capul meu. Mitică bețivul satului. Eu știam că la bea, am auzit, mi-a zis și Nea Vasile odată că la bea derupe și că-i băutor puternic, dar hai să feresc și JCB-ul ăsta, deci că e fix în mijlocul curții și ăsta. Dar nu credeam că nici în halul ăsta să răstoarne în drumul mare cu tractorul plin cu grâu. Acum nu știu nici cu ce remorcă, câte tone de grâu o fi. Cred că nu mai fac nimic astăzi. Cred că mă prinde direct noaptea. Am oprit și girofarul că o să consume baterie. Cred că mă prinde direct noaptea. Du-te, ia hârbul ăla de volă. Acum numai să mai dea și aia pe probleme și să mai dea peste nas, că nu pornește, că o vechitura aia, nu știu zău cum o să funcționeze, sper să pot să mă descurc cu ea. Motorină, nici nu l-am întrebat, apoi sunt acolo depozitele. Mă uit și eu imediat să văd cum stă cu motorina, cum stă cu antigelul, să fie totul în regulă, să mai ia naibii foc și aia pe drum. Și apoi să văd ce e acolo, când ajung acum, cred că îmi pun mâinile în cap. O bag în curte și iau cheile cu mine, că ăștia sunt în stare să vină ăștia de la primărie și să ia mașina mea să se ducă să lucreze cu ea. Dar văd că sunt lucruri, că au activitate, că din câte am auzit, am văzut că au început cositul pe afară, iarbă, toate alea, nu prea e niciun utilaj parcat pe aici. Astăzi sunt cam toți băgați în lucru și din câte am auzit, multele mai și închiriază, că nu prea are cine să muncească pe ele. Tauliu. Na, nenicule. Hai. Să, tu zgătul, mate. Jaf împuțit. Ce?
Ah, că avea oprită cheia la motorină, bă. Ha, eu nu știu la ce opresc ăștia cheia la motorină. Acum stai că până-și scoate... Taci că o luat-o. Ai, nenicule. Până-și scoate aerul, bine că nu trebuie să scop un injector să... Să aerisesc. Ho! Că abia merge, eu nu știu când ajung cu asta acolo. Tu-s ceapa, mă, tiu. Da, văd, cu spatele merge bine. Ea e pusă la punct și arată bine, dar... Nu funcționează cine știe... Cine știe cum. Reacție să le ia de cupe, nu știu ce-o lăsa cupa asta lângă... Lângă Volvo, dacă nu-i cupa aici. Cred că asta e cupa lui. Nu mai văd nimic pe aici? Eu cred că asta e cupa lui. Ia să văd dacă se potrivește la... Asta e, da. Așa. Ha! Și acum să-i dau bătaie în sus. Să văd unde mama mă se găsesc pe drum acum. O să că la ieșire acolo după... După bariera la tren. În stânga, ce că sunt mașini de poliție. O să văd eu acum cu cine mă întâlnesc și de cine dau pe drum. Și să meargă hârbul ăsta bine, că deja văd că urcă apa. Și ce are 5 minute de când e, de când e pornit. Puh! Urcă apa îndată la 180 de grade. Atâta mai trebuie. Nu văd nicio mișcare nici pe drum. A, păi văd acolo. Ăștia opri și traficul, bă, nebuni ăștia. E normal, e la primărie. De se întâmpla ceva, veneau repede cu careva din sat, îl împingeau, îl dădeau la o parte și răsau să treacă toți oamenii. Așa, na. Fiind ăștia de la primărie, oprit și traficul, oprit tot. Nu se mișcă nici pisica pe aici. Ia uite-l pe domnul vice, bă, dar e numai el aici și poliția. Nu-l mai opresc, că după aia dacă nu pornește. Bună ziua, domnul vice, să trăiți. Bună ziua, Ioan, bă, îmi pare rău că te-am chemat, dar ia uite și tu o leacă aici. Zici și tu, bă, cu bețivul ăsta de mitică, lua la mama lui proces verbal. Și toți dracii de locul se ducă, bă, țeapă de beat. Mereu i-am zis, bă, nu umbla beat, nu te duce beat. Lasă-le la naiba, că se fac, dacă nu era azi, era mâine. Țeapă de beat, după mâncare, na. Na, uite o leacă ce mi-a făcut aici, ce dezastru. Trebuie să încercăm să ridicăm un pic tractorul ăsta cu remorca. Astea nu știu dacă se mai poate fi pornite acum, dacă s-au răsturnat, ăsta nu știu, zău. Un pic s-o dogit și am adus aici romanul să încarci grâul. Să te apuci de încărcat grâul prima dată, că văd că odată ăștia anunță ploaie, s-o și norat. Eu trebuie să fug până la primărie, că m-a sunat doamna primar, care deja o aflat. S-o auzit în tot satul și trebuie să mă duc acum la primărie, să dau cu subsemnat. Și te las. Dacă ai nevoie de ceva, mă suni, mai caut pe cineva pe aici prin sat și trimit să te ajute, că acum nu știu, sunt toți plecați, toți îți duci la mama naibii la lucru, unul la trăierat, la altul la cosit drumurile, la alt. Avem utilajele împrăștiate peste tot. În caz că nu te descurci sau ceva, îmi dai un telefon și îți caut pe cineva sau, în cel mai rău caz, vin eu să te ajut. N-am ce să fac, că nu pot să mă împart în 10 locuri deodată. Apoi nu stați liniștit, că în caz de ceva doar vă sun, da? Mă gândesc că mă descurc, acum să văd cum pot. Mai și domnii polițai, poate mai treci careva pe aici pe drum, să vedem cum ridicăm ăsta, dacă nu o să trebuia să aduc JCB-ul ăla de acasă. Dar grâul mă pun imediat și îl încarc, să fie încărcat și să-l acopăr, ca să-l aduc, aduc acolo la primărie, la camionul, ca apoi de acolo vă descurcați dumneavoastră cu el. Și ăsta îl ridicăm, până în seară eu zic că îl pus pe picioare. Nu cred că ar avea nimic ca zău. Dacă s-o răsturnat, e un pic dodgy, da? Poate eu ia și-l pot aduce pe roți acasă. Atunci aduceți-vă dumneavoastră și vă faceți treaba și ne auzim la un telefon în cel mai rău caz. Bine, bă, Ioane. Știam eu că pot să mă bazez pe tine, că se vede că ești băiat bazat. Hai, în cel mai rău caz îmi dai un telefon, mă sun și mă apropii eu dacă nu găsesc pe nimeni. Hai, spor aici o zi bună să ai, că am plecat, că mă omoară doamna primar, acum mă strânge de gât. Hai, spor la treabă. Hai de capul meu ce e aici. Bă, dar ce-o venit ăla, dar cum mama naibii s-o răsturnat? Eu cred că a venit de aici, țapă de beate, uite că s-o urca pe aici pe astea. Odată în lemnele astea de le-o mișcat de aici încolo și s-o dus cu crace în sus, bă, cu tractorul. Bine că o sări și pe o țapă.
Și noroc, cred că, de cabinuța asta de aici, că putea să se omoare, bă, bețivul. Hai de capul meu. Așa e când umbli beat și trebuie să mergi cu utilajele și te duci tare și tractorul ăsta, cred că merge. Are ceva putere, că nu pare el să fie un jaf ceva, se vede nou New Holland-ul ăsta. Da, na. Păcatul. Așa e când te pune păcatul. Trebuie să mă apuc eu de treabă, să văd cum pun. Să pun manul ăsta un pic mai aici în spate. Să mă apuc de încărcat, văd că domnii polițiști au oprit aici frumos circulația, pot eu să-mi fac treaba ca lumea. Eu să văd cum se pornește și hârbul ăsta de man. Rava asta. Hai, mama ei. Ha, mama asta o ia la prima cheie, vă, ești nebun la cap? Oh, pușurel, tată, vai, mamă, ce ambreaș și ce frână are. Hai de capul nostru. Vai de capul nostru. Da, dacă tot e oprit traficul, să o iau, să o pun acolo în mijlocul drumului. Dacă tot o opri traficul, domnii polițiști, să treacă, ca o variantă asta pe aici, dacă nu, să-i lasă să treacă. Și așa mă apuc eu frumos de încărcat și îmi fac treaba ca lumea. Și rapid, că văd că se cam adună norii, să nu vină să mă prind o ploaie, că i-am zis la om că încarc repede. Să nu vină ploaia, că m-am nenorocit. Op, aoleu, stai să vezi tu și hârbul ăsta, că greutate n-are cine știe ce. Greutate n-are cine știe ce. Ce? Și-s câteva... Sunt câteva tone aici de greu. Eu știu cât a putut încăpea în remorca asta. 7-8 tone. 100%. Sunt câteva tone bune de grăulean aici. Op. Și direcția nici nu prea îi place cu... Nu prea îi place cu cupa asta. E puțin mai grea, cred că, cupa decât... decât utilajul. Cred că încape mai multă greutate. Că e măricică. Și nu-i nici... Eu nu cred că nu-i nici cupa lui originală, că e ciudățică tare cupa asta. Cine știe și asta? Ăștia cu atâtea cupe, cu atâtea nebunii. Ce-au... ce-au făcut cupa originală. Așa că le-au și încarc frumos tot greu, rapid, să nu mă prindă ploaia. Și după aia mă chinui să văd dacă pot să ridic hârbul ăsta de tractor cu remorca aia răsturnată. Hai de capul meu! Atât! O rămas ca nou. O rămas ca nou. Am luat frumos și am dat puțin și cu mătura. Am măturat tot, acum sper că n-am luat foarte multă mizerie în cupă. Am strâns tot de pe jos. Aoleu, am încărcat. Am încărcat manul plin, ești nebun la cap. Ia uite încărcătura aici. Iau și îl parchez puțin aici pe... Așa, așa, pe după aia le iau și le duc la primărie, măcar să dea... Măcar să dea drumul la trafic, domnului polițai, să încerc să ridic... Să încerc să ridic tractorul cu remorca asta, să văd dacă le pot ridica. Așa să poată ei da drumul la trafic. După aia nu mai deranjez eu pe... Nu mai deranjez eu pe nimeni, ia. Op! Ai, nenicule, că doar avem volă. Avem, dita, mai volvanul. Așa, și să văd dacă pot ridica și... Ăsta mi-e frică să nu-l îndoi tot. Ăsta mi-e frică să nu-l îndoi tot. Op! Ho! Ha, l-am pus și acolo direct pe lemne. N-am altundeva unde să-l dau. O să încerc să-l pornesc să văd dacă merge satana, dacă o ia, dar... E răsturnat, o să trebuiască lăsa vreo jumătate de oră acum să vină tot uleiul, să curgă tot uleiul în jos. Se ducă tot uleiul în baie. Și după aia încerc să-l pornesc să văd. Așa, sun acum pe domnul vice imediat. Să vorbesc cu el, să văd grâul, să-l duc acolo la primărie, să-l las acolo în față și după aia viu să... Numai că o să trebuiască să mă aducă cineva, dacă trebuie să viu de acolo pe jos până aici, mor. Să viu să văd dacă pot să pornesc tractorul. Hai să zic la domnul polițai, puteți să dați drumul la trafic dacă vreți, că gata.
dați-i drumul să circule, că nu mă mai deranjează. Mă grăbesc să nu vină ploaia. De asta mă grăbesc cel mai tare, să nu vină ploaia, să nu mă prindă ploaia, să se ude tot, să se ude tot greu. Iau și-l las eu, op, aici frumos, la, în curte, la primărie, îl bag acolo sub acoperiș, apoi îl sun pe domnul vice imediat și să facă el ce-o știe de aici cu el, că eu nu vreau să, nu vreau să-l duc cine știe pe unde și după aia să se ia de mine să zică că de ce l-am dus acolo. Iau și-l bag frumos aici sub acoperiș și aici rămâne nenicule, op, așa. Cam atât cu acest episod, până aici, nu vreau să mă lungesc foarte mult să vă plictisesc, sper că v-a plăcut clipulețul, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acolo pe butonașul de like, să dați un share, un subscribe pentru cât mai multe episoade din seria asta și stați pe aproape pentru că facem partea a doua și să vedem ce se întâmplă, să vedem ce se întâmplă, îl sunăm pe domnul viceprimar, să vedem ce ne zice și să mă ducă el până acolo ca să pot să văd dacă pornește tractorașul răsturnat, așa că nu uitați de like, de share, de subscribe. Eu am fost Visogame și până data viitoare v-am salutat. Pa, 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 pa.